Cătălina, ce zici? Te pregătești să anihilezi pisica? Gata, mă pregătești. Gata? Hai, zâmbește aici la cameră. Poate Așa. va fi ultima dată când te vom vedea. Haide, mă. Bă, o arunci peste gard, la poartă. Am mers la poartă. Bă, nu pe acolo, coboară pe aici, pe jos. Treaba ta. Ia du-te, Cristas. Hai, Cocolino. Așa, mă, băiatule. Așa, mă, Mamă, băiatule. ce duhoare vine. Dacă nu te speli, pisică moartă. Bă, dă-mi hârtie, să iau. Vezi că e aia de jos de acolo. Pe unde dracu să Nu știu nici pe drept. Stai acolo. Ia, Cătăline, în caz că ai spârcâială. Cacă-te pe ea și că să nu mai pută. Da, mă, da. Aici. Sau să-mi dau drumul. Hai, mă, du-te mai repede acolo. Hai, mă. Aranjează-o bine. Stai, mă, că își face și aranjează bine. Da? Arată-ne cum să faci. Așa. Au, o băgăm în casa noastră cu noi. Păi eu ce zic, mă, bă, ce stai? Haide, mă. Bă, dar am filmat invers. Stai acolo, Cătăline. Stai, filmează-l cu pisica. Dă-te, bă! Stai, mă. Cătăline, putem, Dă-te, Mamă! Stai, mă. Haide, mă. Hai, mă, uniști. Ia crezut coada. Mă, pute. Operațiunea Pisliu. Mai fost, mă? Mă, s-a necat. Te ușură ochii? Gata, doamnelor și domnilor. El este eroul. Mai reziști? Neaca lumea sau? Te ușură ochii? Păi chiar așa rău pute? Da, un pic la E moartă de multă? Uite aici, filmez. Faza a doua. Escortarea pisicii până la coșul de gunoi. Ia copita aia. Hai, Cătăline, își pregătește mănușile. Ia ridică puțin așa să vadă pisica. Și se vede coada. Așa, mai ține-o în mână puțin. Așa. Nu-i ca lumea. Așa, mă, băiatule. Nu pot să iau, mă. Bă, da, și că ești de la prost. Du-te-l dracu, câini. Ia stai, mă, să-l filmezi, uite, că noroc că ți cacă isteți un pom. Ia să filmăm câinele. Du-te-l. Hai, știu că poți. S-a speriat nenorocit. Nu poate, mă. Hai, știu că poți. Ce faci, mă, băiatul? Gata. Operațiunea Mirosul. Ia stai să filmăm un fungă. Hai, bagă. Așa. Se bagă un coș de cu noi. Pune-o peste. Alo. Ia-te aici. E o pisică moartă, era aici. Treci încolo, vei la poartă. Vreau să băgăm în suș. Nu mai arunca acolo. Nu mă departe. Du la colțul ăla, la Jverdeanu, la consilierul primării, da. Domnul ăsta ăla. Păi era aici, mirosează. Bravo! Gata, mai rezolvat-o? Gata,
Bravo, că